Doresc să mulțumesc domnului primar Se zablagodarova na gospodinov gradonačelnik, gospodin Damjanovski, pentru invitație za dnešno spogotva i povikuvanje și semnarea acestui document i znači potpisivanje na današnji dokument va duce la dezvoltarea relațiilor între cele două localități i podobruvanje normalno i podobruvanje na našite dve opštini v tej sferi pe care dorim să o facem și pentru partea economică și pentru partea culturală. Znači i vo razvojot na ekonomski razvoj i na sferata na kultura. Da se podobrat ove dvete, znači dvata grada. Mă bucur că domnul primar a fost reales în funcție I znači počasno, znači mnogo i se znači je dobro što je znači potret parta negoviot mandat, znači pentru că este un primar foarte bun și a făcut foarte multe lucruri bune pentru Kumanovo. Това докажува дека е многу добар градоначалник и нормално го сакат граѓаните на Куманово.